Două lucruri foarte importante s-au întâmplat recent și sunt strâns legate între ele. Primul, au fost lansate noile telefoane de la Google, Google Pixel 9, Google Pixel 9 Pro și Pixel 9 XL, care de fapt este un 9 Pro mai mare, și noul Pixel Fold. Iar al doilea lucru, Google este disponibil oficial de astăzi în România. Vezi, dorește-ți ceea ce vrei să se întâmple, vizualizează-ți, imaginează-ți. Și apoi CEO-ul unei companii mari o să decidă, da, piața din România este destul de interesantă pentru noi, hai să intrăm și acolo cu produsele noastre. Acum că ne-am entuziasmat cu veștile bune, hai să vorbim despre noile telefoane de la Google și, bineînțeles, despre prețurile oficiale din România. Acesta este acel clip cu tot ce trebuie să știi despre noile telefoane de la Google, acum că le poți cumpăra și în România de la retailerii selectați. Bine, deocamdată sunt doar doi, EMAG și Vodafone, dar sperăm la cât mai mulți, nu? Concurența face bine. Pentru că suntem în 2024, evenimentul de la Google a început, bineînțeles, cu inteligența artificială, cu Gemini AI și cu lucrurile pe care le poate face în momentul de față după ce ți-a citit toate informațiile din telefon sau din mail sau din calendar și poate să-ți dea recomandări mult mai bune decât până acum. Cum ar fi, de exemplu, să citească lista pe care tu o ai în Google Keep și să-ți dea recomandări de mâncare în funcție de restricțiile dietare pe care le are prietenul tău și le-ai notat acolo. Sau în funcție de informațiile dintr-un mail să-ți facă o planificare. Dacă vezi, de exemplu, că ai primit biletele de avion pe mail și ai cazarea într-un anumit oraș, să spună ce lucruri interesante poți să vezi pe acolo doar prin întrebarea lui direct în aplicație, în Google Gemini. Practic te scutește de bătăi de cap ca să nu mai cauți tu pe internet restaurante și locuri de vizitat și te ajută el cu chestiile astea. Adevărul e că ne e mai comod să mergem într-o vacanță organizată și tocmai de aceea cred că o să folosesc funcția asta destul de mult. Dar doar după ce o plătesc, pentru că Google Gemini AI nu este gratis, cel puțin nu încă. Și apropo de mail-uri, ai putea să-ți alegi, de exemplu, Google Workspace, pentru că oricum putea să facă chestia asta pe Workspace, acum va fi disponibilă și pe mail-urile normale. Și dacă nu știi ce este Google Workspace, poți să apelezi la prietenii noștri de la Hosterion ca să-ți facă ei adresele de mail, oricum le faci foarte ușor de acolo de pe site, îți iei și domeniul de la ei și noi avem oricum cea mai mare încredere pentru că îi folosim de multă vreme și în cazul în care ai probleme poți să suni și la 3 dimineața, pentru că oamenii chiar știu ce fac acolo. Partea de suport și de serviciu tehnic este excelentă. O altă chestie interesantă pe care o poate face, un demo care a dat un pic rateu, că se mai întâmplă. Oh, looks like we had a little demo issue. Let me try one more time. Și-au schimbat telefonul destul de rapid, este să-ți fotografiezi calendarul, de exemplu, și să trimite mai departe mesaje eventual când ai liber, în ce zi ai liber din săptămâna respectivă, ca să te întâlnești, de exemplu, cu cineva. Cea mai interesantă chestie însă nu este asta, ci faptul că au folosit telefoane de la Samsung pentru această prezentare. Deci cel mai probabil AI-ul de la Google o să concureze direct cu AI-ul de la Samsung pe același telefon, că până la urmă sunt serviciile lor. O altă chestie interesantă care a ajuns la nivelul următor față de ce am încercat eu acum un an de zile este să te uiți la un clip pe YouTube și să sumarizezi acel video. Dar o face mult mai bine decât ce am testat. Pentru că video-ul respectiv poate să aibă, de exemplu, 10 feluri de mâncare și poți să îl pui să-ți sumarizeze, să-ți scrie sub formă de text care sunt felurile de mâncare respective și eventual și rețetele folosite. Și în felul ăsta nu mai trebuie să stai să te uiți la 20 și ceva de minute sau 30 sau 50 de minute de video pentru ceva mai complex, pentru că poți să vezi sumarul sau să te trimită direct la bucățică din video care te interesează. Lucru pe care de altfel îl face și acum în căutările de pe Google. Și mai mișto de atât sunt vocile pe care în momentul de față le are Google Gemini, pe care le poți schimba din telefonul tău. Great, let's get going. Here's one of the voices I have. Here's another voice I can use. You can pick me now and always make a change later in settings. Or maybe you'd like to listen to a voice like this. Acum, dacă toate chestiile astea sunt pe smartphone-ul tău de generație nouă, e foarte probabil ca Google să vină cu un nou asistent pentru acasă, o nouă boxă cu microfoane și cu difuzor cu care să poți interacționa, pentru că cred că asta e cea mai simplă variantă în care să monetizezi, bineînțeles, tehnologia asta nouă și să mai păstrezi ceva informații, să nu le trimiți pe toate în cloud, dar trebuie să o faci vânzând un produs și oamenii nu prea cumpără atât de multe servicii, ci mai degrabă produse. De aceea nu cred că o să vedem un update prea curând pentru asistenții pe care îi are deja pentru acasă, pentru boxele Google Home, ci mai degrabă produse noi. Trebuie să te convingă cumva să scoți banii din buzunar și ce-i mână nu-i minciună. Acum, noile telefoane de la Google sunt 4 variante. Există varianta simplă, Google Pixel 9, după aia există Pixel 9 Pro și Pixel 9 XL, care au o diferență doar de diagonală între ele, pentru că la specificații sunt cam la fel, și avem Google Pixel Fold-ul. Din păcate, din ce am văzut în magazinul din România, Pixel Fold-ul nu este disponibil momentan, sunt doar disponibile celelalte 3 modele. Acum, din punct de vedere specificații, nu s-a vorbit prea mult, pentru că așa s-au obișnuit, se pare, producătorii mai nou să vorbească mai degrabă despre funcții, ceea ce este ok, pentru că oricum nu le citea mai nimeni, în afară de mine.
Așa că, pe scurt, avem Gorilla Glass Victus 2 pe partea din față, o sticlă foarte rezistentă la zgârieturi, un display extrem de luminos, super bright, chiar așa îi spune. Mai exact, e vorba de maximum 3000 de nits pe Google Pixel 9 Pro și Pixel XL și 2700 de nits, luminositate maximă pe Pixel 9. Au cel mai nou procesor Google Tensor C4 pe care l-au instalat pe toate modelele. E posibil însă ca pe varianta Pixel 9 să fie un pic mai slăbut, să fie puțin limitat. Pe de altă parte, pe Pixel 9 Pro și pe Pixel XL o să beneficiezi de toată performanța lui. Noile telefoane de la Google vin și cu o cantitate mai mare de memorie RAM pentru că inteligența artificială. Ai nevoie de memorie pentru chestia asta. Așadar o să avem variantele de 12 GB pentru Pixel 9, iar Pixel 9 Pro și Pixel 9 XL au 16 GB de memorie RAM. La fel și Pixel 9 Fold-ul. Și autonomia a crescut cu aproximativ 20%, deși nu sunt sigur că au băgat neapărat o baterie mai mare, ci mai degrabă au fost niște mici optimizări acolo pentru partea de procesare. O chestie nouă care vine pe telefoanele cu Android, sunt primele telefoane care fac chestia asta, au funcția de apelare prin satelit, acel SOS prin satelit pe care l-am văzut la Apple de câțiva ani de zile. Și cum ziceam eu într-un video mai de mult, nu e greu de implementat, că până la urmă trebuie să vorbești cu anumite servicii din toată lumea ca să poți să folosești sateliții tăi pentru mesaje în cazul de față și bravo Android, bravo Google, o să avem și chestia asta în curând și pe telefoanele de top de la alți producători, pentru că sunt sigur că e o funcție destul de mult cerută și așteptată. Ca și culori, în traducere românească avem bujor, verde pastel, porțelan și negru. Asta pentru Pixel 9, iar celelalte o să vină la fel. Porțelan, roz quartz, gri verzui și negru. O mică diferență de exprimare și poate de tonalitate, dar în rest seamănă destul de mult. Toate au HDR și High Refresh Rate 120 de Hz, diferența este că Pixel 9 are doar de la 60 la 120 de Hz, nu coboară atât de mult display-ul. Pe de altă parte, Pixel 9 Pro și Pixel 9 XL au un refresh rate de la 1 la 120 de Hz, tocmai de acolo probabil vine și o parte din autonomia aia crescută. Și dacă tot vorbim de autonomie, 4700 de mAh pe Pixel 9 Pro, 5060 de mAh pe Pixel 9 XL și 4700 de mAh, practic un 4500 pe acolo, pe Pixel 9. Într-adevăr, sunt niște baterii foarte mari pentru o nouă generație de telefoane și da, cu siguranță o să te țină mai bine de 24 de ore, asta dacă înveți să-l încarci destul de inteligent și folosești încărcătoarele de calitate, cum ar fi, de exemplu, cele pe care le vindem noi pe gb.ro. Era normal să introduc o plasare în punctul ăsta pentru că nu știu dacă noile telefoane vor avea încărcătoare în pachet, s-ar putea să vină doar cu cablu. Ne-am obișnuit deja cu chestia asta, nu? E ok, avem noi încărcătoare de toate felurile pe gb.ro și cabluri de încărcare dacă vrei sau de transfer de date la cea mai mare viteză posibilă și dacă mai aștepți un pic, cred că o să băgăm și încărcătoarele alea foarte puternice. Camerele sunt interesante pe noile telefoane, deși nu s-au vorbit aproape deloc în cadrul evenimentului de specificații. Avem 50 de megapixel pe modelele Pro și XL și la fel 50 de megapixel pe varianta normală. Aici vorbesc de camera principală. Camera ultra-wide o să aibă, bineînțeles, 48 de megapixeli, iar partea bună este că avem și ultra-wide pe varianta normală, pe Pixel 9, dar avem cameră cu zoom pe Pixel 9 Pro și 9 XL. Cam asta e diferența majoră. Avem un zoom de 5x pe o cameră de 48 de megapixeli și pe de altă parte mai avem și un senzor cu focalizare laser. Și la camera frontală există o diferență între Pixel 9 și Pixel 9 Pro sau XL sau Fold, pentru că pe față avem 42 de megapixel pe variantele Pro și doar 10 megapixel pe varianta normală. Mie personal știți că îmi plac pliabilele, așa că și Pixel 9 Pro este foarte de interes pentru mine și o să urmăresc să văd când ajunge și la noi în țară, pentru că în primul rând este mai subțire, e sensibil mai subțire decât celălalt pe care l-au lansat, e mult mai bine închegat, ca să spun așa, arată mai bine din toate punctele de vedere, e mai micuț. E până la urmă o revoluție, pentru că din ce am văzut este cel mai mare salt pe care îl face un producător de la o generație la alta de telefon pliabil. Și da, nu o să fie ieftin deloc, pe la 1800 de euro prețul de pornire pentru cea mai mică variantă de stocare, care cred că o să fie ori 128 ori 256 de giga. Acum la partea de update-uri, pentru că vorbim de telefoanele de la Google, nu trebuie să-ți faci griji. 7 ani de acum încolo, de când îl cumperi, cu Android 14 o să poți să faci update și la Android 21 pentru că le suportă. Vine cu 7 ani de update-uri pentru sistemul de operare și 7 ani de update-uri de securitate. Asta este singurul telefon de piață pe care îl știu care are o durată de viață recomandată de producător atât de mare.
La capitolul aplicații și servicii sunt foarte multe, așa că vorbim cât de repede putem despre ele. Avem Pixel Weather, care este o aplicație mult mai bună decât ce am văzut până acum pentru partea de vreme. Îți arată predicțiile mai eficient, îți folosește și aici, bineînțeles, inteligența artificială. O să spună nivelul de UV-uri, o să spună care este calitatea aerului, umiditatea, cum este vântul, presiunea atmosferică, toate informațiile astea pe care ți-ai dorit probabil să le aibă o aplicație foarte bine integrate, le are direct telefonul. La partea de securitate, funcțiile de spam pe care le-am văzut în prezentările trecute, cum ar fi de exemplu că atunci când te sună cineva, Google îți ascultă conversația în momentul respectiv și e posibil să detecteze dacă cumva e sunat de un scammer care vrea să-ți fure bani. Poți să blochezi iarăși foarte ușor numele de telefon care te bat la cap cu Pixel Call Assist. Poți să ai acces la un Call Notes care poate să facă follow-up, să noteze anumite chestii importante din acea discuție telefonică pe care să le salvezi mai târziu. Și toate informațiile astea rămân desigur pe telefonul tău și nu se uploadează în cloud. Deși n-aș fi chiar atât de sigur la capitolul ăsta, pentru că Google are un istoric de a îți citi informațiile, chiar și cele ascunse sau incognito. Informațiile pe care le poate prelua din imagini iarăși sunt foarte multe, poate să-ți identifice produse pe care le cauți pe internet sau pe care le vezi, le faci o poză și o să-ți găsească prețul pentru ele și eventual și link-uri de unde să le cumperi. Ai desigur Pixel Studio, unde poți să generezi imagini cu inteligență artificială sau să modifici imagini cu ajutorul inteligenței artificiale. Partea de editare a fotografiilor iarăși este foarte importantă și Google știe chestia asta. În momentul de față, cred că e unul din telefoanele care face cele mai bune fotografii și filmări, alături, bineînțeles, de cele mai noi iPhone-uri, funcțiile de panorama pe care încă se mai insistă, deși nu prea are nimeni unde să posteze aceste panorame, dar ok, le face mai bine. Și o chestie foarte interesantă pe care au anunțat-o, în cazul în care vrei să faci poze cu prietenii și unul din prietenii tăi nu este în grupul respectiv pentru că a trebuit să lucreze sau este plecat în altă țară, poți să-l adaugi în fotografie. Dacă ți-e dor de cineva, iei poza cu el și o adaugi în poza pe care abia ai făcut-o cu prietenii tăi ca să dai share chiar dacă el nu este acolo. Asta e o demonstrație clară a faptului că nu trebuie să crezi tot ce se întâmplă pe social media. Majoritatea sunt fake. Pe de altă parte, AI-ul este foarte șmecher. Pe Pixel 9 Fold există o funcție prin care poți să adaugi niște animații direct pe ecranul telefonului ca să le atragi atenția copiilor ca să se uite la ecran atunci când le faci poză. Să-ți iasă zâmbind eventual, pentru că e o animație foarte simpatică, și să se uite direct în cameră. Chestiile astea mici sunt cele care fac diferența. Magic Editorul este la un alt nivel, poți să-ți ia fotografii, să le redimensioneze, să adauge elemente pe lângă dacă cumva ai făcut o poză în care nu se vede un picior. Cum se întâmplă de altfel când încadrezi, mai uiți partea de jos pentru că te focalizezi să se vadă cât mai bine fața și zona superioară. Poți să adaugi, bineînțeles, alte elemente în fotografie, poți să decupezi personajul și să-l pui în altă situație și așa mai departe. Un lucru foarte bun pe care îl face Google, pentru că de-aia este atât de apreciat pe foto și pe video, este că e foarte atent la fotografiile făcute la lumină foarte scăzută. Fotografiile de interior, de exemplu, unde ai nevoie de contraste mai puternice, unde trebuie să activezi HDR-ul ăla și de aceea telefoanele fac în mare parte cam două fotografii cu expuneri diferite. Una cu o expunere mult mai scăzută și una cu o expunere mult mai mare decât în mod normal, pe care le pune una peste cealaltă și în felul ăsta poți să vezi, de exemplu, și pe geam afară ce se întâmplă dacă e lumină puternică, dar și personajul care stă în casă. Acum, update-urile nu sunt doar pentru telefoane. Avem și un nou smartwatch în două variante de dimensiuni, 41 și 45 de milimetri în diametru, care arată foarte bine, dar din câte am înțeles folosesc același procesor de anul trecut, deși asta nu cred că ar fi o problemă. Vin și ele cu display-ul ăla nou care se găsește pe telefoane, acel Actua Display, care e foarte precis și foarte fluid pe de altă parte. Știm că din review-urile pe care le-am mai văzut la modelele de anul trecut, smartwatch-urile nu erau extrem de fluide și de rapide, așa cu experiența aia cu care ne-a obișnuit Google. Tocmai de aceea au rezolvat și problema asta și ceasurile funcționează și se văd impecabil. Da, și display-ul o să fie, bineînțeles, mult mai luminos ca să poți să-l vezi mai bine în lumina soarelui. Pe de altă parte, a introdus foarte multe funcții, iar ecosistemul ăla de la Fitbit pe care l-au cumpărat, că de-aia practic au cumpărat compania, l-au integrat mult mai bine acum. Ai partea de workout-uri, funcții, conectivitate și comunicare constantă cu telefonul tău ca să poți să faci o grămadă de chestii prin widget-uri. Deci, practic,
în momentul de față, ca și ecosistem, partea de ceas și telefon, cred că le-a făcut Google cel mai bine. Bine, asta pe Android, că pe iOS, oricum Apple se descurcă foarte bine la acest capitol. Și da, toate funcțiile astea sunt disponibile în teorie gratuit, dar dacă vrei să vezi foarte multe detalii despre antrenamentul tău, va trebui să-ți alegi un abonament de Fitbit Premium. Deci și aici avem abonament. Practic au lansat niște dispozitive care te fac să scoți iarăși mai mulți bani din buzunar pe parcursul timpului, că trebuie să plătești Google Gemini AI, trebuie să plătești stocarea. Bine, aia e gratuit oricum cu Google Gemini AI, dar 20 și ceva de dolari pe lună, vreo 109 lei dacă nu mă înșel, am văzut prețul în România, iar pentru Fitbit Pro iarăși încă câțiva dolari în plus. Dar hei, dacă vrei cei mai buni din ceea ce oferă Google, cam astea sunt. O funcție foarte interesantă pe noul smartwatch este, bineînțeles, momentul în care nu-ți mai detectează pulsul și poți să sune la apelul de urgență. Asta în cazul în care se întâmplă chestia asta foarte brusc, nu atunci când îl dai jos de la mână sau lucruri de genul, sau atunci când e eventual mai slăbit, pentru că acolo încă mai detectează ceva. Dar când nu se mai întâmplă chestia asta, o să vibreze, o să te atenționeze că începe să sune la 112 în vreo 20 de secunde. Bine, am zis 112, dar nu știu dacă va fi disponibilă din start funcția asta și la noi în țară. Sper să o bage oricum, pentru că ar fi extrem de utilă. Și mai avem și căști noi, Pixel Buds Pro 2, care teoretic sunt unele dintre cele mai confortabile căști. Cel puțin așa am văzut în review-uri, pentru că le-am testat personal, și aici există un procesor dedicat, desigur, un A1, care se ocupă de partea de inteligență artificială. Bine, căștile oricum sunt foarte bine integrate cu telefonul și o să poți să-ți iei informații din Google Gemini și să-ți le spună direct în urechi. Aș spune să-mi sumarizeze niște știri pentru ultima săptămână, atunci când ies să fac mișcare, ca să mă pregătesc pentru Curiosity. Acestea fiind spuse, cam astea sunt toate noutățile despre noile telefoane. N-am vorbit de prețuri însă, pentru că avem în felul următor. Avem Pixel 9 Pro, care pornește de la 5500 de lei, bine, cu ceva oferte de buyback. Intrați și voi pe Mac, de exemplu, și vedeți prețurile, sau pe Vodafone dacă vreți să le luați la abonamente. Iar pentru Google Pixel 9 mi se pare că prețul de pornire este de 4600 de lei. Și aici avem buyback bonus, dacă îți vinzi telefonul vechi, de exemplu, pe Flip. Asta e în varianta de 128 de GB și poate să ajungă și pe la 8-9000 de lei dacă ți-l alegi pe cel cu 1 TB de stocare. Atenție, telefoanele de la Google nu au slot de card microSD, așa că va trebui să te mulțumești cu capacitatea pe care o ai, dar fiind în ecosistemul de la Google, o să vină, bineînțeles, automat cu Google One gratuit și cred că ai vreun tera de stocare acolo, care va fi suficient să salvezi toate pozele și filmările pe următorul an de zile. Pentru că a crescut și dimensiunea fișierelor între timp, dacă și senzorul este mai mare. Așadar, cam astea sunt noutățile despre noile telefoane. Eu mă bucur foarte mult că îi putem găsi și la noi în România și cred că în curând o să se populeze magazinul la acel store.google.com și cu alte dispozitive Smart Home și Nest și Wi-Fi-ul, de exemplu, care mi-a plăcut foarte mult în Statele Unite. Am înțeles că e foarte stabil, au sistemul ăla de mesh, dar din păcate nu l-aș cumpăra de acolo, pentru că sunt niște diferențe în funcție de frecvențele pe care ți le permite Uniunea Europeană să le folosești versus cele din Statele Unite. S-ar putea să nu funcționeze chiar atât de bine. Și cam atât. Cam asta a fost. Sper că ți-a plăcut acest video și dacă ești pasionat de dispozitive de la Google sau ai vreun prieten care este, dă-i un share la acest video ca să vadă și el noutățile. Iar până data viitoare, îți doresc numai bine.